Bun găsit, dragii mei, la horoscopul zilei. Berbec. Astăzi debutează o perioadă în care vei simți nevoia să faci altceva, să-ți schimbi preocupările, să te ocupi de partea profundă a vieții, cea de care are mare nevoie sufletul tău. Taur. Simți nevoia să te apropii de prieteni, de rude, altfel decât până acum, să refaci legătura sufletească cu aceștia. Este un moment bun în care vei reuși să lași deoparte supărările mai vechi sau chiar și cele mai noi. Gemeni. Se poate spune că îți vine mintea la cap începând de astăzi și vei reuși să evaluezi corect nu doar calitățile proprii, ci și șansele de reușită ale unui proiect la care ții foarte mult. Rac. Planurile tale capătă o formă mai concretă, un contur mai precis, cel mai probabil și datorită promisiunilor unor persoane dragi care se angajează să îți ofere ajutorul de care tu ai cea mai mare nevoie. Leu. Simți nevoia să ieși măcar pentru o vreme din starea de agitație pe care ți-ai impus-o din cauza numeroaselor probleme de care a trebuit să te ocupi. Fecioara. Îți găsești mai ușor cuvintele, faci apel la sentimentele frumoase ale celor care te pot ajuta. Relația de cuplu intră într-o etapă mai bună în care dialogul aduce soluțiile cele mai utile. Balanța. Te informezi mai mult, ești mai puțin îngrijorat în legătură cu viitorul. Există totuși o tendință spre pesimism, pe care ar fi bine să nu o lași să devină dominantă. Scorpion. Vei avea ocazia să repari ce ai stricat în relațiile cu cei dragi, cu condiția să-ți dorești și tu acest lucru. Te exprimi mai ușor, cuvintele îți redevin prieteni. Săgetător. Te vei ocupa mai mult de casă și de familie, mai ales pentru că începând de astăzi vei beneficia și de o putere de concentrare mai mare decât până acum în chestiunile domestice. Capricorn. Încerci să-ți diversifici preocupările, să comunici mai mult cu cei din anturaj, poate și pentru că ți se cere mai des sfatul în diverse probleme. Vărsător. Ești preocupat de reușita unui mic proiect în care tu crezi, dar știi deja că succesul depinde de ceilalți. Dacă răspunzi unei nevoi reale, nu ai de ce să te îndoiești. Pești. Te exprimi mai bine, îți găsești cuvintele potrivite mai ușor, ceea ce poate duce la o mai bună înțelegere cu toți cei din jur. Este important să temperezi tendința de a aluneca spre pesimism. Acesta a fost horoscopul zilei, dragii mei. Rămâneți în continuare cu RoTV. România este mai aproape.